Salutare prieteni, salutare dragi români de pretutindeni, ce bine că sunteți și astăzi alături de noi la o nouă ediție a emisiunii Medicul Diasporei, emisiunea care vrea să răspândească binele în lume și astăzi o să facem o ediție dedicată doamnelor și domnișoarelor, pentru că avem invitată alături de noi pe doamna doctor Luminița Câmpeanu, specialist în obstetrică și ginecologie. Bine ați venit! Bine v-am găsit, mulțumesc pentru invitație. Dumneavoastră sunteți la Timișoara și de la Timișoara o să vorbiți către românii de pretutindeni. Și așa cum am început să vorbim chiar și înainte de înregistrare, am spus așa: sănătatea este starea normală. Atunci când suntem bolnavi, atunci când ne doare, ne înțeapă, avem junghi, ne e rău, suntem amețiți, aia este o stare alterată și starea de boală nu e firească. De ce fac precizarea asta? Pentru că zilele trecute am auzit o expresie de genul: era bolnav ca tot omul. Și atunci, doamna doctor, haideți să începem așa. De ce este bine și de ce este atât de important să venim la medic atunci când suntem sănătoase? Aveți dreptate, starea de sănătate este o stare normală. Tot ceea ce iese din starea de sănătate, orice disconfort am simțit, trebuie investigat și nu trebuie să ne obișnuim cu el. Tocmai de aceea sunt importante consulturile în plină stare de sănătate, în special pentru doamne și domnișoare, având în vedere specializarea mea. Controlul anual ginecologic este extrem de important pentru a preveni, în primul rând, și în cel mai rău caz, a descoperi unele afecțiuni în stadii incipiente, când tratamentele sunt mult mai eficiente. Ce înseamnă controlul acesta regulat periodic? Adică, dacă venim la medicul ginecolog o dată pe an, este suficient? Da, dacă medicul ginecolog nu descoperă la aceste controale periodice probleme care să impună o revenire mai frecventă la consulturi, consultul anual este absolut suficient. El trebuie să includă palparea sânului în primul rând, pentru că avem aici patologia care este extrem de răspândită în rândul femeilor, cancerul de sân, spre exemplu. Neapărat trebuie făcut un examen Babeș-Papa Nicolau, tot ca și screening, tot ca și prevenție pentru cancerul de col, iar în funcție de ceea ce medicul specialist găsește în timpul consultului, el mai poate stabili și alte investigații, analize suplimentare. Să mergi la ginecolog e o vizită neplăcută și foarte delicată. Și atunci sunt mame, sunt și tați care spun: nu, fata mea e domnișoară, fata mea e prea mică, nu are ce să caute la ginecolog. Care este vârsta minimă la care o fetiță, o domnișoară ar trebui să înceapă deja vizitele la ginecolog? Și dacă ați putea să ne spuneți și ce înseamnă vizita aceasta? Pentru că încă sunt mulți părinți care spun că această vizită ar trebui făcută după începerea activității sexuale. În afara unor semne care să impună o vizită la medicul ginecolog, dureri sau alte simptome care pot apărea, se recomandă ca toate femeile, începând de la vârsta de 20 de ani sau la debutul vieții sexuale, dacă se întâmplă mai devreme, să facă acest consult ginecologic anual. Pe de altă parte, dumneavoastră menționați vârsta de 20 de ani să înceapă să vină la ginecolog, doar că realitatea zilelor noastre arată că inclusiv de la 12-13 ani activitatea sexuală a fetițelor debutează cu sau fără acordul părinților, cu acordul nu, dar cu sau fără știința părinților. Cum putem să
sfătuim părinții, pentru că să împiedici chestia asta probabil că nu prea ai cum. Dar care ar trebui să fie atitudinea față de sănătatea fetiței din punct de vedere ginecologic atunci când ei au aflat, de exemplu, că la 12-13 ani, la o vârstă atât de fragedă, fetița a început să aibă relații sexuale? Aveți dreptate, se întâmplă acest lucru tot mai frecvent în zilele noastre. A scăzut vârsta la care tinerile fete își încep viața sexuală, tocmai de aceea am specificat pe lângă vârsta de 20 de ani, la debutul vieții sexuale, a doua variantă, când se recomandă primul consult ginecologic. Părinții, odată ce s-a întâmplat acest eveniment, care de preferat ar fi să se întâmple după vârsta de 18 ani, de ce? Pentru că atunci este maturat din punct de vedere hormonal organismul, organele genitale sunt dezvoltate complet, dar din dar păcate și psihoemoțional. Absolut, absolut. Părinții nu mai au, din păcate, ce să facă după ce evenimentul s-a petrecut și trebuie să ofere acest suport psihoemoțional de care aminteați dumneavoastră și trebuie să încurajeze tinerele să vină la controalele la medicul specialist. Cred că medicul specialist este cel mai în măsură să dea sfaturi și despre contracepție în cazurile acestea, pentru că o sarcină obținută la o vârstă tânără poate fi o tragedie, și despre bolile cu transmitere sexuală și despre prevenția cancerului de col, deoarece statisticile demonstrează că incidența cancerului de col, spre exemplu, crește odată cu scăderea vârstei la care se începe viața sexuală. Bun. În condițiile acestea, românii care au imigrat ar trebui să urmeze fix același pattern de consult medical, da? Indiferent dacă nu mai sunt în țara de origine. Adică, chiar dacă un consult medical de specialitate ar putea să fie mai scump, să nu aștepte momentul în care doare sau observă semne de boală, să nu aștepte să treacă ani. Sigur, nu trebuie să așteptăm să treacă ani, trebuie să facem consulturile anuale, indiferent unde locuim, trebuie să continuăm să facem aceste consulturi și să nu așteptăm să apară semne de boală. Din păcate, de cele mai multe ori, semnele de boală, când au apărut, afecțiunea este mult mai avansată. Și la noi și în toată lumea se pune foarte mare accent pe prevenție. Este mult mai important să prevenim anumite boli decât să le tratăm și în cazul în care nu am reușit să le prevenim, repet, este extrem de important să le descoperim în stadii incipiente. Bolile cu transmisiune sexuală pe care le menționați mai devreme, din ceea ce cunoașteți dumneavoastră, în anumite țări, anumite boli au o anumită frecvență, adică există o frecvență mai mare în anumite țări? Da, din păcate, dar această frecvență este mai crescută în țările unde educația sexuală și educația medicală, educația pentru sănătate sunt deficitare. Acolo unde nu există programe de informare a pacienților. Sau unde există prea multă rușine? Sau, desigur, și acolo unde există prea multă rușine, da. Acestea sunt zonele în care sunt încă la un nivel destul de mare bolile cu transmitere sexuală. Bun, deci trebuie să înțelegem că nici pasiunea, nici atracția, nici iubirea nu ne protejează. Și atunci trebuie să luăm măsurile de precauție. Care ar fi simptomele
care ne atenționează că nu mai suntem atât de sănătoase. Adică, de exemplu, suntem obișnuite de mici sau am văzut la mamele noastre, la bunicile noastre, că e firesc să ai dureri menstruale. Și atunci ne obișnuim cu dureri înainte, cu dureri în timpul, dureri după. Când durerea aceasta anunță că sunt evenimente mai neplăcute de atât care se întâmplă în corpul nostru. Durerea nu este un simptom cu care noi trebuie să ne obișnuim. Durerea este un simptom care de regulă ne arată că ceva nu funcționează cum trebuie și atunci ar trebui să cerem sfatul medicului specialist și să tratăm cauza durerii. Orice durere insuportabilă sau constantă, frecventă, care reapare, ar trebui să ne îngrijoreze. Desigur, la paciente cel mai frecvent se întâlnește durerea menstruală cu care noi, din păcate, suntem obișnuiți în popor să o considerăm normală, dar nici aceasta nu este considerată normală. Ea poate fi dată de infecții, de inflamații, de prezența unei boli destul de răspândită, endometrioza, fibroamele uterine. Sunt foarte multe cauze care pot fi tratate și care duc la dureri. Ovarul polichistic, cum se manifestă? Da. Ovarul polichistic este o afecțiune care se manifestă cu spaniomenoree și am să vă explic ce înseamnă acest termen, adică pacientul respectivă prezintă cicluri la 3-4 luni. Acest ovar polichistic se însoțește de semne de masculinitate pentru că pacientele cu ovare polichistice prezintă niveluri de testosteron crescute, testosteronul fiind hormonul masculin, să zic așa. Și semnele de masculinitate care ar fi? Apare acnea la pacientele cu ovar polichistic, pilozitate crescută și în zone în care, în mod normal, la o femeie nu ar trebui să existe creșteri ale pilozității. Păr facial, nu? Păr pe față, mustață, da. Exact, da. Și o pilozitate excesivă pe mâini, pe picioare, cu un fir de păr gros și foarte abundent. Ok. Alte simptome am mai avea, astfel încât doamnele care se uită acum la discuția noastră să își pună un semn de întrebare și chiar să se ducă la doctor să se asigure că e totul în regulă? Alte simptome din punct de vedere ginecologic, sigur, patologice sunt și scurgerile vaginale, care sunt foarte abundente, care au o culoare modificată sau un miros neplăcut, leucoree, îi spunem noi în termeni medicali. Așa cum am spus, durerile de orice fel și tulburările de sângerare, de menstruație, fie menstruații foarte dese sau foarte rare, abundente sau prea puțin abundente și, nu în ultimul rând, sângerările intermenstruale. Sângerările intermenstruale, adică sângerarea dintre cele două menstruații normale, poate fi un semn al unei afecțiuni extrem de grave și trebuie investigată de medicul specialist. Există profesii sau meserii care presupun anumite mișcări, anumite munci fizice care predispun femeia la ovar polichistic? Există vreo legătură? Nu. Nu. Deci pur și simplu să nu dăm vina pe faptul că, nu știu, am mutat canapeaua prin casă, am cărat 2 cutii dintr-o parte în alta. Întreb pentru că există multe meserii ale romângelor din diasporă care presupune cumva și o ridicare de greutăți sau muncă fizică. Să nu ne lăsăm păcălite, durerile abdominale nu sunt din cauza muncii respective, ci ne arată că acolo există o boală posibilă. Categoric, nu sunt influențate durerile
de munca fizică, durerile din sfera genitală nu sunt influențate de munca fizică. Atunci când apar dureri, nu trebuie să le legăm de mișcările noastre bruște sau incorect efectuate sau de ridicarea greutăților sub nicio formă. Trebuie să mergem la medicul specialist să le căutăm cauza. Bun, și atunci am înțeles care sunt simptomele în caz de fibrom uterin și am mai înțeles și că nu există o legătură între o anumită meserie, indiferent cât de brutală ar putea să fie din punct de vedere fizic, cu afecțiunile acestea ale ovarului polichistic. Fibromul uterin la vârstă adultă. Eu am citit aici la vârstă adultă, dar întreb, există fibrom uterin și la vârstă mai tânără? În cazuri excepționale, fibromul uterin este fibromul femeii trecute de 40 de ani, dar în cazuri excepționale poate apărea și la vârste mai tinere. Ce înseamnă vârstă tânără? Care este femeia cu astfel de afecțiune cu vârsta cea mai mică despre care știți, pe care ați consultat-o poate? Da, eu în practica mea cea mai tânără pacientă pe care am întâlnit-o cu fibrom uterin avea 20 de ani. Un fibrom mare era, sunt foarte multe femei și la vârsta de 30-35 de ani care prezintă fibroame, însă majoritatea cazurilor apar în jurul vârstei de 40 de ani. Există vreo legătură între, nu știu, lipsa activității sexuale și apariția fibroamelor uterine, pentru că sunt doamne plecate în străinătate, cu soții rămași acasă, nu știu, poate se întâlnesc o dată de 2 ori pe an și petrec câte o săptămână împreună. Perioadele astea de absență și de abstinență pot să influențeze sănătatea aparatului genital? Perioadele de absență și de abstinență pot influența sănătatea aparatului genital legat de boli infecțioase, inflamatorii, în niciun caz de apariția fibromului uterin. Fibromul uterin este o afecțiune care apare datorită unui dezechilibru între hormonii pe care îi secretă ovarul femeii, dar nelegat de activitatea sexuală a acesteia. V-am întrebat asta pentru că există mit urban, există vorbe în popor că, nu știu, e văduvă, e singură, e mai știu eu cum. De aia are anumite boli și atunci e cel mai bine să întrebăm direct specialistul să ne asigurăm că sunt doar mituri. Care sunt simptomele fibromului uterin? Pentru că am citit că există și fibroame silențioase, adică nu ai nimic, nu simți nimic, nici nu mergi la doctor să faci prevenție și te trezești deodată, bum, că s-a întâmplat nu știu ce nenorocire. Da, există și fibroame silențioase pe care noi le descoperim întâmplător în urma unor consulturi de rutină. Dacă fibromul va da simptomatologie sau nu, acest lucru depinde de localizarea lui în uter și de mărimea sau numărul fibroamelor, pentru că poate fi vorba și de un număr mai mare de fibroame, nu doar unul singur. Cel mai frecvent simptom pe care îl dă fibromul uterin este hemoragia, care poate lua forma unei menstruații foarte abundente sau sângerare între menstruații și nu de puține ori putem avea paciente care prezintă o sângerare continuă în așa fel încât ea nu mai știe când a început ciclul ei normal și când s-a terminat. Un alt simptom pe care fibromul îl dă, dar destul de tardiv, este durerea în pelvis, durerea în partea inferioară a abdomenului, însă această durere este dată prin compresiune și doar de fibroamele foarte mari. Tot prin compresiune, fibromul uterin poate să ducă la tulburări de micțiune, cu urinări frecvente sau urinare incompletă sau tulburări de tranzit intestinal cu constipație. Ok, și legătura dintre întreruperile de sarcină și fibromul uterin, care ar fi? Tot miturile din popor spun că ar putea să existe o legătură între cele două.
Tot miturii din popor sunt, nu există nicio legătură între întreruperile de sarcină și apariția fibromului uterin. Ok. Care ar fi cele mai grave afecțiuni ginecologice? Am văzut că există chisturi ovariene, că există fibromul uterin. Deja vorbim de durere, așa cum ați spus dumneavoastră, există o simptomatologie foarte neplăcută. Care ar fi cele mai grave afecțiuni? Cele mai grave afecțiuni ginecologice sunt, fără doar și poate, cancerele și aici vorbim despre cancerul de sân și cancerul de col uterin, unde, din păcate, nu avem programe de prevenție și riscul, rata lor este destul de crescută. În țările europene, în care femeile sunt afectate atât de cancerul de sân cât și de cancerul de col uterin. Este vorba doar de femeile care trăiesc în România sau inclusiv de româncele care au imigrat? Adică are spațiul nostru o legătură cu genetica aceasta de predispoziție către cele două tipuri de cancere? Da, aveți dreptate, din păcate ocupăm un loc fruntaș la aceste două cancere. Legat de cancerul de col uterin, singurul lucru pe care îl are legătură, singurul lucru care face legătura între numărul mare de cazuri și țara noastră este absența prevenției. Din fericire, pentru cancerul de col există prevenție. 99% din cancerele de col sunt date de infecția cu virusul HPV și există vaccin de foarte mulți ani împotriva acestui cancer de col. Țările în care se vaccinează au rate extrem de mici de cancer de col în ultimii ani. La noi nu se face această vaccinare, care ar trebui făcută înainte de începerea vieții sexuale, undeva între 11 și 15 ani ar trebui făcută această vaccinare pentru a avea cele mai bune rezultate. Legat de cancerul de sân, aici trebuie să vă spun că da, există o predispoziție genetică, unele dintre cancerele de sân sunt transmise genetic pe linie maternă și acest lucru face să fie agregate familial și să aibă legătură cazurile între ele. Legat de pacientele din diaspora diagnosticate la care riscul pentru astfel de cancere este mare, așa cum v-am spus, plecăm nevaccinați, fără prevenția făcută și atunci sigur că numărul de cazuri este mai mare comparativ cu ce ar trebui să fie și ceea ce este în alte țări. Dacă putem să batem genetica și dacă putem să facem niște teste singure acasă, să descoperim ganglioni la sân sau un cancer la sân nedorit într-un stadiu incipient, aflăm imediat după o scurtă pauză. Trimiți bani în străinătate? Folosește RIA Transfer de Bani și ai la dispoziție peste 500.000 de locații din întreaga lume. Serviciu disponibil în agențiile Smith & Smith. Informații pe smith.com.ro sau la 021 331 8000.
Medicul diasporei, astăzi cu doamna doctor Luminița Câmpeanu, specialist în obstetrică și ginecologie. Vorbim astăzi în emisiunea aceasta dedicată doamnelor și domnișoarelor de pretutindeni despre starea de sănătate a noastră, a femeilor. Pentru că dacă noi suntem sănătoase, întreaga familie va trăi așa în armonie. Doamna doctor, spuneam mai devreme, înainte să intrăm în această scurtă pauză, că o să ne dezvăluiți dacă putem să batem genetica, adică suntem predispuse genetic să facem cancer de col uterin sau cancer de sân, plecăm cu genetica la purtător peste mări și țări și acolo putem să facem ceva astfel încât să împiedicăm declanșarea acestor boli necruțătoare? Sigur că putem să facem. Aceste consulturi anuale au și acest rol și pe lângă consultul anual în care se face cel puțin un examen Babeș-Papa Nicolau și o palpare a sânului, pentru cancerul de sân, în plus, se recomandă ecografie mamară până la 40 de ani, o ecografie la 2 ani sau o ecografie anual în funcție de ceea ce decide medicul sau mamografie după vârsta de 40 de ani, de asemenea la 2 ani sau la 1 an. Frecvența cu care se face rămâne să o stabilească medicul în funcție de antecedentele pacientei, în funcție de starea clinică și de vârstă. Și mai mult de atât, pe lângă aceste controale anuale legate de sân, ar trebui să facem noi acasă cât de des putem autopalparea sânilor, tot ca și prevenție. Dacă toți suntem într-un cadru atât de prietenos, puteți să ne arătați exact care este mișcarea, care e poziția brațelor, astfel încât doamnele, acum, în timp ce se uită la noi, să își palpeze sânul, să ne arătați exact ce trebuie să facem. Oare, de ce nu? Cu drag pentru dumneavoastră și pentru telespectatoarele dumneavoastră. Româncele de pretutindeni, da. Româncele de pretutindeni. Vreau să menționez că această autopalpare se face după ce a trecut ciclul menstrual. Dacă facem autopalparea în timpul menstruației, vom simți tot felul de lucruri anormale care ne vor alarma inutil. În primul rând, trebuie așezat brațul cu mâna la ceafă, după care, cu palma întinsă, vom începe palparea sânului, da? Împărțim sânul în 4 cadrane, facem palparea profund cu toată palma, niciodată cu vârful degetelor, nu vom simți mare lucru. Palpăm toate cele 4 cadrane, după care trecem la palparea axilei. Este foarte importantă și palparea axilei, întrucât aici putem constata ganglioni crescuți în volum și acest lucru ar trebui să ne facă să mergem și să ne trimită la doctor. Dar ce e normal să simțim? E normal să simțim, nu știu, denivelări, părți moi, părți mai tari? Ce e normal și ce este anormal să simțim atunci când suntem sănătoase? Este normal să simțim doar părți moi și structură omogenă. Toată structura sânului trebuie să fie omogenă. În momentul în care simțim o denivelare, o gâlmă, exact, ceva mai dur, o formațiune mai dură, în acel moment trebuie să mergem la medicul specialist să evalueze ceea ce noi am simțit. Ok. Perfect. Mulțumim tare mult pentru această exemplificare. Eu cred că este foarte utilă pentru doamnele de pretutindeni, că sunt în România, că sunt prin străinătate, că au ales să trăiască în altă țară. Eu știu, doamna doctor, că dumneavoastră, în practica de cabinet, aveți românce care se întorc în țară și vă spun că în țările în care au ales să trăiască, tot nu au acces nici la educație, nici la prevenție, nici serviciile medicale nu sunt atât de affordable, da? Să folosesc un englezism. Nu își permit să meargă să facă aceste controale de prevenție. Haideți să vorbim un pic despre asta și să ne spuneți de unde provin pacientele astea care vin în țară și se preocupă totuși de sănătatea lor.
Da, aveți dreptate. Am foarte multe paciente care vin din diaspora, din Anglia, din Austria, Germania, Italia, chiar și din Spania câteva. Vin în România fie pentru controale periodice, pentru că în statele respective nu au acces sau au acces foarte greu și de asemenea am avut paciente care s-au și urcat în avion și au venit pentru probleme mai urgente, din același motiv, pentru că în țările respective programarea la medicul specialist se face cu dificultate și durează foarte mult până când se ajunge la medicul specialist ca să își spună părerea. Deci doar întârzierea programărilor este invocat ca motiv principal sau și nivelul financiar? Poate costă prea mult sau eu știu? Ce vă mai spun? Desigur, eu mă refeream la întârziere doar în cazul pacientelor care erau asigurate în statele respective și doreau să facă aceste consulturi prin sistemul de asigurări din statele respective. Prețurile sunt prohibitive, dacă pacientele trebuie să meargă, da, aceste paciente, dacă doreau un consult rapid, puteau să beneficieze de el și în țările respective, dar la costuri foarte mari. Așa că preferau să vină la noi în țară să facă aceste consulturi, repet, chiar și în regim de urgență preferau să vină la noi. Este prevenția o cale către sănătate? Și de ce vă întreb asta? Pentru că sunt multe femei care spun, păi eu n-am mai fost la ginecolog de când, nu știu, am născut ultimul copil, iar copilul are acum 25 de ani, de exemplu. Care ar fi mesajul pe care dumneavoastră l-ați transmite acestor doamne care se neglijează, dar dintr-un scop nobil, lasă să nu atentezi la bugetul familiei sau mai bine direcționezi banii ăștia către, nu știu, educația copilului. Aș vrea totuși un mesaj din partea medicului specialist către aceste doamne. Sigur, noi în medicină avem un principiu și anume acela că este mult mai bine să prevenim apariția unor boli decât să le tratăm. Această prevenție trebuie și se poate face prin consulturile la medicul specialist, care ne învață ce să facem în anumite situații, să nu facem în anumite situații, la ce să ne alarmăm, ne dă sfaturi despre viața noastră sexuală și pentru sănătatea aparatului genital. Pe lângă faptul că poate depista anumite probleme, aceste sfaturi sunt extrem de importante pentru a preveni apariția bolilor. Ce vreau să rețină pacientele este că nu trebuie să aștepte să apară simptome. În momentul în care simptomele au apărut, este vorba despre o boală care trebuie tratată, poate fi o boală mai ușoară, o afecțiune mai simplă de tratat sau o afecțiune mai gravă. Noi nu vrem să ajungem în stadiul de a trata, ci preferăm să avem paciente la care să prevenim apariția bolilor. Dacă tot am vorbit despre copilul de 25 de ani, este clar că și mama se îndreaptă cumva către menopauză. Ce ar trebui să știe doamnele despre menopauză? De pe la ce vârstă începe, ce este aceea premenopauza și ce este normal și ce este anormal? Că iar o să vin cu niște mituri urbane pe care dumneavoastră să le confirmați sau să le infirmați. Menopauza este o etapă normală în viața unei femei care
din nefericire vine la pachet cu anumite probleme, cu un ușor disconfort, dar toate acestea, de asemenea, nu trebuie să trăim cu ele, putem merge la medic și le putem ameliora. Se instalează undeva în jurul vârstei de 48-52 de ani, este precedată într-adevăr de o perioadă care se numește premenopauză, o perioadă în care pot apărea diverse tulburări hormonale de ciclu și așa mai departe. Toate acestea trebuie manageriate împreună cu medicul specialist, în așa fel încât să nu devină o problemă pentru calitatea vieții femeii respective. Haideți să enumerăm câteva dintre simptomele de premenopauză și apoi de menopauză. Cel mai frecvent simptom de pre- și menopauză este reprezentat de bufeuri, acele valuri de căldură pe care le resimt majoritatea femeilor în premenopauză și menopauză. Aceste bufeuri pot afecta calitatea vieții femeii, dar așa cum am spus, există remedii chiar naturiste. Femeia nu trebuie să treacă prin să treacă prin această perioadă suferind, ea trebuie să ceară sfatul medicului și să le amelioreze. În perioada de premenopauză, pe lângă aceste bufeuri extrem de întâlnite, există tulburări de emotivitate, nervozitate crescută, pot apărea insomnii, dereglări de ciclu menstrual. Sunt o mulțime de lucruri care pot apărea la o femeie în premenopauză. Și atunci o femeie informată poate să le spună și soțului și copiilor și socrilor și părinților, eu mai știu cu cine stă în casă, să zică, atenție, urmează o perioadă cu nervozitate ridicată, plecați din fața mea. Are o scuză cumva, nu? Ok. Voiam să vă mai întreb, se poate amâna momentul instalării menopauzei prin suplimente sau eu știu ce alte metode? Și care ar fi avantajele amânării acestui moment? Sigur că se poate amâna momentul instalării menopauzei, însă nu este recomandat să se amâne foarte mult. Dacă, spre exemplu, pacienta intră la menopauză la o vârstă foarte tânără, 30 și ceva, 40 de ani, atunci luăm în calcul administrarea de medicamente hormonale care să lungească această perioadă și să amâne cât mai mult intrarea în menopauză, cu condiția ca pacienta respectivă, pacienta care primește tratament de substituție hormonală, să facă toate controalele recomandate de medic la intervalele recomandate de medic. Avantajele întârzierii intrării în menopauză sunt acelea că amânăm momentul în care pacienta va fi supusă unui risc crescut de boli care vin la pachet cu menopauza, și anume osteoporoză, risc crescut de boli cardiovasculare, hipertensiune și așa mai departe. Dar pentru că nu există încă, eu nu am descoperit pe această planetă un lucru care să prezinte doar avantaje, are și dezavantaje. Dezavantajul amânării foarte mult a intrării în menopauză crește riscul de cancer de sân și de cancer de endometru. Tocmai de aceea medicul trebuie să ia o decizie foarte judicioasă, foarte exactă, dacă este în beneficiul sau dezavantajul doamnei respective. Da. Bufeurile de care ați vorbit mai devreme pot să fie confundate cu dereglări ale glandei tiroide? Da, pot fi confundate cu dereglări ale glandei tiroide, dar și glanda tiroidă ar trebui verificată la intervalele recomandate de medicul specialist. Noi, atunci când facem anamneza, când facem istoricul pacientei, întrebăm despre bolile colaterale și, în mod special, ne interesează dacă pacienta prezintă afecțiuni tiroidiene sau nu. Bătrânețea. Cuvântul ăsta
de care fugim toată viața, ne punem filtre, ne punem filere, punem tot ce putem să o întârziem cât mai tare. Ce aduce la pachet? Ca schimbări hormonale, ca schimbări de atitudine, de relaționare? Bătrânețea apare la o distanță de instalarea menopauzei. Eu nu consider pacienta la care s-a instalat menopauza o pacientă în vârstă. După 80 de ani, pentru mine, pacienta este în vârstă. Doamne, aș vrea să repetați asta. Deci ne considerăm în vârstă după 80 de ani. Până atunci suntem tot tinere și tot frumoase, da? Bun, absolut. A spus medicul specialist. Vă rog. Așa cum am spus, bătrânețea fiind o etapă post-menopauză, vine la pachet cu problemele legate de menopauză. Cele pe care le-am enumerat, toate acestea se datorează lipsei de hormoni. Ce înseamnă menopauza? Menopauza înseamnă terminarea activității ovarelor. Ovarele sunt organele care secretă hormonii sexuali. Da? Odată ce activitatea lor a încetat, atunci nu vom mai avea hormoni feminini. Da? Iar acesta este modificarea majoră din punct de vedere hormonal. Desigur că pe lângă acestea sunt aspectele psihoemoționale. Majoritatea femeilor, că am observat că vă place să vorbiți despre mituri, majoritatea femeilor consideră că menopauza înseamnă sfârșitul vieții lor, tocmai de aceea am spus că nu. Femeia la menopauză la 50 de ani nu este o femeie în vârstă, dimpotrivă, poate avea o viață în continuare absolut normală, dar sub observația și îndrumările medicului specialist. Viața sexuală la menopauză există? Categoric, da. Perfect, deci nu trebuie să ne mai sperie nimic, trebuie pur și simplu să ne informăm, să vedem ce înseamnă toate aceste etape și să le considerăm firești, ca etape firești ale vieții, cumva, nu? Sigur că da. Bun. Iar sub îndrumarea medicului, toate neplăcerile, orice disconfort asociat acestei perioade poate fi ameliorat și ținut sub control. Bun. Un sfat general pentru toate doamnele și domnișoarele, că sunt în România, că sunt prin diverse țări ale lumii, dar un sfat de care să țină cont toată viața lor de acum încolo în ceea ce privește sănătatea lor din punct de vedere ginecologic. Care ar fi? Sfatul este să nu se neglijeze, să nu considere inutil consultul periodic, pentru că, din păcate, de multe ori constatăm că a fost foarte util și, de asemenea, să nu aibă nicio reținere față de medicul specialist, să discute toate aspectele care o îngrijorează, asupra cărora are neînțelegeri și așa mai departe. Medicul specialist tocmai de asta este acolo, pentru a o sfătui, și este foarte important să vorbească deschis și fără nicio jenă cu pacientul, cu medicul, în așa fel încât să știe să puncteze toate lucrurile importante. Așadar, ca o concluzie a acestui sfat, să nu se neglijeze, să meargă la controalele periodice, să nu considere că este inutil pentru că medicul i-a spus că este sănătoasă. Să se bucure de faptul că este sănătoasă și să încerce să păstreze această stare de sănătate pe mai departe. Bun, deci eu înțeleg așa că să te doară nu e firesc, starea de sănătate este normală, trecerea anilor nu înseamnă decât că au trecut ani, nu înseamnă că e obligatoriu să vină la pachet cu boli și cu afecțiuni, da? Și mai înțeleg așa că o întrebare în plus nu înseamnă nici că nu ești pregătită, nici că ești proastă, nici că ești insuficient de bună, înseamnă pur și simplu că ai o curiozitate, ai o nedumerire și în loc să cauți pe Google
acolo unde știm că de obicei murim, orice am căuta, să ne adresăm medicului specialist care știe exact și contextul, știe ce întrebări adiționale să ne pună vis-a-vis de această nelămurire a noastră și întotdeauna să ne informăm un pic mai mult, e mai bine decât să rămânem cu întrebarea și cu rușinea în buzunar. Zic bine? Ziceți foarte bine. Niciodată o întrebare nu este adresată în plus medicului. Medicul trebuie să știe tot ce ne îngrijorează, repet, tot ce nu am înțeles să ni se explice pe înțelesul nostru, în așa fel încât noi să putem să și facem ceea ce ni se explică pentru a ne păstra starea de bine. Doamna dr. Luminița Câmpeanu, specialist obstetrică și ginecologie, mulțumim foarte mult că ați împărtășit cu româncele de pretutindeni aceste informații foarte valoroase, pentru că e atât de important să ne informăm și pentru că e atât de important să știm pentru a rămâne sănătoși. Mulțumim!